Salutare YouTube, eu mă numesc X-Draker, iar astăzi vreau să fac un info video în care vreau să vă spun niște lucruri. Ok, sper că ați văzut acel episod parodie Minecraft-ul casei al lui PewDiePie. Nu am văzut la nimeni că a făcut turul casei lui PewDiePie parodie Minecraft. Mi-a venit o chestie pe moment să fac, m-am gândit că va fi amuzant și mi-a plăcut ideea asta, mi-a venit pe moment, cum v-am mai spus. Și da, dacă vă uitați la poza de la videoclip, o să spuneți că am furat-o de la Max și altele. Într-adevăr, poza este a lui Max și altele, dar nu este clickbait. Dacă nu știți ce înseamnă clickbait, duceți-vă pe Google și căutați. Și am vrut să caut ceva real, știți? Adică să pare totul real, adică nu e clickbait, nu e nimic. Punct. Și am pus punct cu partea asta. O să încerc să apară în fiecare zi un nou videoclip și o să încep o serie nouă pe acest minunat canal, în afară de parodii. Minecraft Survival, o să fac 2 sezoane a câte 100 de videoclipuri. Și da, cam asta am vrut să vă spun, a fost un info video lung, nu uitați să vă abonați la canalul meu X-Draker, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Salut!